Salut, astăzi voi prezenta un truc. Mai întâi voi amesteca pachetul și spectatorul pe care din păcate nu îl am ar trebui să pună cărți jos și când vrea să se oprească, se uită la cartea de sus, după care pune pachetul peste. Deci, hai să începem. Să zicem că spectatorul se oprește aici, cartea este aceasta, o pun la loc, pun pachetul peste, o mai facem încă o dată așa, aceasta este cartea la care m-am oprit, punem pachetul peste și voi alege două cărți care să mă ajute să găsesc cărțile dumneavoastră, să zicem Cinciarii de culoare neagră. Voi da cărți până îi voi găsi. Am găsit Cinciarul de inimă neagră. Voi pune 5 cărți peste el, fiindcă este 5. Dacă era mai mult, puneam mai multe cărți. Acum să-l găsim și pe cel de treflă. 5 de treflă. Punem la fel 5 cărți peste el. De restul pachetului nu mai avem nevoie. Acum cu cele două pachetele vom proceda astfel. Vom pune o carte jos, una de desubt. Una jos, una de desubt, una jos, una de desubt, una jos, una de desubt, una jos. Altfel vom proceda și cu acesta. O carte jos, una de desubt, una de desubt, o carte jos, una de desubt, o carte jos, una de desubt, o carte jos. Acum mi-au rămas două cărți care ar trebui să fie cărțile dumneavoastră.